Ansamblu, victorie meritată a Stelei. Astra mai are mult la nivel colectiv până să ajungă la un nivel care să-i permită să se măsoare cu Steaua de la egal la egal. Când joci în salturi, nu poți să emiți pretenții și când ai vreo 2-3 mâini moarte în echipă, cum s-a întâmplat în această seară, Karim Ioda și William Deamorim și-au tras echipa în jos, practic. Da, Astra a ratat un moment important, pe primul, mai are o șansă peste 3 zile, dacă îl ratează și pe acela, atunci lucrurile se complică, nu numai pentru Astra, ci și pentru Petrolul, cea de-a treia echipă care intră în lupta pentru titlu. Iată cum s-a scris istoria acestei partide. Minutul 16, Adi Popa deschide scorul după eroarea lui Junior Moraes, de remarcat însă pasa lungă dată de Gardoș. Budescu a făcut apoi 1-1 după o acțiune personală, un șut cu piciorul stâng foarte bine plasat, nici o șansă pentru Tătărușanu. 2-1 Gardoș, minutul 75 din fază fixă, centrare perfectă Bourceanu. Gardoș vine la întâlnirea cu mingea undeva în 4-5 metri, scăpat foarte lejer din marcajul lui Karim Ioda. Și Federico Piovacari, intrat în locul lui Panteris Capetanos, face 3-1 din pasa lui Adi Popa. Gol și pasă de gol pentru Adi Popa până la urmă. O partidă pe care ambele echipe au încheiat-o cu câte un jucător mai puțin, Pintili și William Deamorim, eliminați în minutele de prelungire. Steliștii se bucură alături de suporteri. Mihai Stoica a revenit și el pe bancă după o suspendare îndelungată. Atât pentru acum, vă așteaptă de acum încolo cu